Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca The Real Easy Hobby cu Ana Bucșă. Salutăm! Salut! Și ea are un cont de YouTube. O să vă las linkul în descriere și să vă abonați. Haide, vrei să facem un concurs? Nu. Bine. Pam, pam, Am pam. făcut relație cu... Și gata, nu te aștept. Nu mai știi tot chestiile ăla. Ok, am așa și eu. Repede, că se duc. Ai căzut. Deci, mi-e frică să nu cad. Gata. Ah, Doamne, credeam că s-a înțeles. O să cad. Hai. Aha. Hei. Aștept aici. Pac, pac. Așa. Și tu te uiți? Pa, te aștept. Cocos Bianca. Mijloc și dreapta. E ușor, adică e ușor, dar dacă cad nu e mai ușor. Da. Așa. Ai grijă cu unul o să s-ar putea să spună piedică vine. Hei! Da, am căzut și eu. Da. Și bum, bam, barba, bum, buiașa. La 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 la.
Eu mă duc primul la următorul lobby. Am căzut. Asta seamănă un pic cu mine, dacă n-are dacă seamănă. A căzut. Nu-i corect. Nu cred. Haide, refă-te la loc. Haide, refă-te. De ce nu se reface chestia asta? Oare mai... Aha, s-a refăcut. La o parte, am zis că eu mă duc cu unicorn luna. Dar nu, deja a fost caz curant, așa că Gata, o să fiți primul. Unde ești? jos. Văzut? Da, mi-am revenit. Am căzut. Am văzut. Trebuie să fiu pregătit să fug după ce se reface. Oameni sunt aici. Nu sunt chiar foarte mulți, dar sunt. Hai. Nu. Nu-i corect, nu-i corect. Fugiți. Eu de-aștept. Fugiți! Poți să vii mai repede. Fugiți? Dar poate că trebuie să te duci repede, pentru că dacă nu... Știu, dar mă duceam repede, dar au pornit ceilalți și m-au întrecut și apoi, așa cum e, am căzut. Nu, am pierdut. Dar n-am căzut. Sper să nu cad. Gaz. Să cadă și ăsta și... Nu vrea? Ba da, vrea. Și că nu vreau. Ce ai făcut? Ai căzut? Nu, stau aici pe... Gata! Bum. Ada bum. Ada bum. Dă-te! Drop the bass. Pum. Ete! I just died. Unde ești? Așa. Sus. La 10. Ce rea ești? Nu-i vina mea. Ba da. Dar nu. Dă-te la o parte, eu urmez, la o parte. Bine, te răspund de după. Fugi. Repede, pac, țac. Cine a încurcat aici? Sus. Aici sus e extrem, da, Tu! Dă-te, eu. Ei, drăguța, ce naivă e. Ce faci, mă, cu ce? Cu nimeni. Te auzi la mine sau? La ce? Până aici e bun. S-a stricat. Nu-i bun. Ba da, e bun. Bun. Nu-i bun. Haide. Ua! Fugi. Uh-oh. Nu din nou. Dar vine totul. Am să opresc video aici, venim și cu partea a doua.